Hai, salutare fraților și bine ați venit la un nou video de pe acest canal. Înainte de a începe acest video, vă ruga să dați butonul, să apăsați pe butonul de like și cel de subscribe pentru a mai posta clipuri. No, bă, astăzi vreau să anunț acel drum pe 25 Paysafe pentru că am făcut minunata sumă de 250 de abonați și ghiși ce, și 25 de like-uri, vai, wow. Da, nu știu ce, nu prea știu ce să zic în videoclipul ăsta, e cam 1:30 noaptea și na. Da, am greșit atunci când am scris la videoclipul la turneu, nu știu, cred că eram după un minus de la mare la rang, că na, am și vreo 7000 de puncte. Da, bă, dar acel drum va fi, nu știu, o să fac un live care o să țină 20 de minute sau 15, depinde cât mă ține aplicația, dacă nu îl repornesc, că da, telefonul meu nu merge să fac live-urile astea cu mai mult de 30 de minute, cred. O să fie cine ia locul 1, o să fie solo. Cine ia locul 1 câștigă Paysafe. Condițiile sunt să fii abonat la canal, îmi dai dacă cine câștigă, îmi dă poză că a câștigat, dovadă și dovadă că este abonat și a dat like la ultimul video. Și da, bine abonat cu clopoțel, pardon. Și da, acum nu știu, dacă am zis ceva ce nu trebuia sau nu știu ceva așa în videoclipul ăsta, n-ai, pentru că mi-e somn și e 1 noapte și da. Bă, nu știu, acum hai să strângem și la videoclipul ăsta ca să văd eu cât de forță sunteți voi. Hai că acolo cu 20 de like-uri este, se poate sau nu se... Eu cred că se poate, bă, nu știu, hai. Salut!